Ok, pentru că v-am promis un videoclip special, astăzi aveți unul. Și eu mă așteptam să fac altceva astăzi, dar aparent videoul acela va veni săptămâna viitoare. Astăzi avem un videoclip despre Sally Face, un joc ceva mai vechi. Nu o să zic numele personajelor de frică de copyright strike, pentru că nu știu cum merge la jocuri relativ vechi, adică la anumite companii sau chestii de astea. În orice caz, teoria zice că un anumit personaj care nu a sunat la timp la ambulanță ar fi făcut-o intenționat, și adică, chiar dacă nu i s-a promis o parte a doua a jocului, cel mai probabil această teorie ar fi fost demascată, cu care am venit eu ideea. Și nu sunt sigur de ce nu am mai apărut continuarea, probabil pentru că ar fost vorba despre un alt personaj și jocul s-ar fi numit altfel sau ceva, nu știu, cred. În orice caz, sunt destul de curios. Oare de ce? Cel mai probabil a vrut să obțină ceva de la personajul principal. Cel sau cea, încerc să fiu cât mai indirect în acest videoclip de frică de copyright strike, pentru dispariția personajului final, adică personajul principal. De fapt, eu am fost Icone, hai pa!